Salut! Numele meu este Eduard, am 27 de ani. Salut, numele meu este Berbechir, am 23 de ani. Bună, numele meu este Elena. Salut, mă numesc Alexandru Leftar, am vârsta de 32 de ani, sunt din București. Am venit la acest curs pentru că este un curs care te învață foarte multe tehnici. Am ales acest curs pentru că aș vrea să profesez în această carieră de tatuator artist. Am ales cursul lui Paul pentru că mi s-a părut unul dintre cele mai bune cursuri din București și din jurul Bucureștiului. Am ales cursul lui Paul deoarece îmi plac foarte mult tatuajele realiste și suprarealiste. Am ales acest curs deoarece de mult timp am fost pasionat de tatuaje și am vrut să fac în așa fel încât să transform asta în profesia mea. Am foarte multă răbdare, sunt foarte tipicar și să cred că asta mă va ajuta. Pentru a învăța tehnici, mai ales tehnica lui, Paul Munteanu. Mă atrage arta tatuajelor. Dețin și eu tatuaje și îmi place desenul. Când eram mai mic desenam, am fost și în liceu de desen și după situația financiară m-am împins să renunț la desen și angajându-mă. Suntem în a patra zi de curs, am progresat destul de mult față de cât am venit și sperăm să progresăm din ce mai mult până la final. Acesta este al doilea tatuaj pe care l-am făcut pe piele artificială. Prima dată am făcut o mandală, acum am început un tatuaj cu trandafiri. Nu am mai tatuat niciodată, nici nu am desenat. Pentru prima dată am pus mâna pe aparat ieri. Progresul se vede de la o zi la alta. Sunt foarte de ajutor trainerii noștri și îmi place foarte mult ceea ce fac. Ieri am învățat să facem modelul, astăzi am tatuat liniile, iar mâine vom învăța să facem umbre. În momentul de față am o firmă care se ocupă cu felicitări, semne de carte, diverse obiecte decorative lucrate manual. Este o pasiune, dar aș vrea să o transform în jobul meu. Îmi place foarte mult ce am învățat până acum la curs, ținând cont că ieri a fost prima dată când am ținut un aparat de tatuat în mână. Chiar mă atrage foarte mult și vreau să continui, vreau să aprofundez cât de mult pot. Ieri și azi am învățat să trasez o matriță, am învățat să bat cu aparatul de tatuat pe piele artificială, cum este aici. Sunt în a patra zi de curs. Am învățat să trasăm un desen, să-l punem în foaie, să trasăm linii corecte, ca de exemplu această bandană, cum este ea trasată în pix, după este pusă pe pielea de tatuat. Per total, eu sunt mulțumit de ceea ce fac aici, sunt mulțumit de ceea ce învăț. Da, îmi place foarte mult și îmi place ceea ce fac, mă relaxează foarte mult. Tatuez de 2 luni, dar am tatuat doar acasă din ce am văzut pe YouTube, iar acum am venit să-mi fac o idee adevărată, aici la cursul lui Paul. Am câteva tatuaje și am crezut că mi-ar plăcea să fac asta. Paul explică foarte, foarte bine și chiar vă recomand cursul lui. Sunt foarte încântat, la fel ca și ceilalți colegi.